Ok, ok. Ok, ok, ok. Mamma mia, mamma mia. Intro... Nu, ce am apăsat? Mai menu. Play. Continue. Play. Să-i dăm drum. Ok. Aici avem păr, dăm aici. Nu avem. Ok. Trimitem câțiva. Mai trimitem unul. Și da. Atac. Atac, băieți, atac. Haideți. Ok. Mai trimitem doi. Ok. Asta dați mari. Dați mari. Nu aveți și răvitul pe mine. Vedeți? Întică. Bă. Grașilor. Dacă îmi dau la una. M-am dus de râp. Ok. Gata cu el. Ok. Oh, mama. Oh, nu. Ok. Ok. Veniți. Hai să te văd. Mai repede. Sirene. Mai încoace. Ok. Și acum eu. Ok. Acum eu. Nu. Nu. Nu că mă prind. Nu. Nu. Ok. Restart. Nu. Ok. Facem la fel. Ok, fraierilor. Uite, bă! E și frumos stau. E mai frumos am nostru. Atac! Atacați, fraților, fără milă. Duceți-vă pe ei și băteți la cap. Ce lovitul știu, băieții noștri. Dar săraci. I-am rupt pe băieți. Ne-am luat un golul. Ok. Da, sunt de star, da? Mai avem mineri, băi. Mai minat aici. Dumnezeu. Mai minat aici. Mitică. Dă-i la minat, dă-i. Hai, Mitică, dă-i. Ce Mitică? Mitică, du-ți sacul, na. Nu mai intră în sacul tău. Așa, Mitică. Dropul gold, ok. Sper că n-am mai dropat niciodată. Eu nu știu ce dau. Vă vedeți cum atac. Ia. Nu-i cu... Să mă văd. Tac. Hai, vezi cum vine, mă. Ia
uite așa. 1, stai să vezi. Uite așa, uite așa cum vin pe băieți. Uite așa. Uite așa, fraților. Uite așa cum vin. Aoleu, crocodilor. Ok. Uite, mai încins. Dacă fac așa, e și sigur mai... Ok. Asta pentru că nu mă gândesc la altă strategie. Punem un archer. Și luăm. Deocamdată. Facem 40 de ani. Dar de ce nu spuneți pe tare de așa? Nu spuneți. Nu trage, ridică. Ok. Mai luăm unul. Vedeți ce fac eu aici și cum mă duc pe ei. Mă duc pe ei până îi nenorocesc. Du-te, sac. Hai, hai, hai. Hai, hai. Hai cu sacul repede. Dă-i. Mai pun ceva aici. Dă-i. Ce faci? Bă, Tarzan! Unde? Cine te crezi tu? Stai că vin cu sacul pe voi. Cineva crede să... Uite aici, știu și o să tac pe el. Nu vă dau una din asta? Nas. Da, vă trebuie. Stai. Tată. Stai spate, nu... Va trage, hai. Nici eu, grașilor. Cine vă credeți voi aici? Ei, grașilor. Crezi că m-au murit mie? Ce să credeți, da? Cred că nebunit o recăvat. Băiatul. Iată, băiat. Dacă vin ăștia iară, cred că nebunesc. E că da, fratele meu, nu te știu chiar bine. Dar nu, că nu ce să facă. Nu, degeaba. Să vină că n-am nicio șansă. Hai că nu trec, l-am trecut. Să lungă din spate. Ce fac ăștia? Cine să credă? Fraților, frații mei, aici. Ok, deci se spune fac regulă acolo. Aha, nu așa simplu, nu. N-ai să vezi așa simplu. Înapoi când... Nu dăm quit. Ok, am început. Hop. Nu ăștia mă interesează. Bun. Ok. Dați.
Ai pot apăsa cu gește peste clip și de toate niște. Ia, frăților. Te voi tare, nu? Nu, să vezi. Să duci, așteaptă-mi 4 fără 3 fără. Scuzați. 6 fără. 3. Patru, 6, nu 7. Așa. Să fie nenorocesc pe ceva. Da! Da. Da. Stați vedeți, ce facem aici. Să compoză și eu vreau să vă spun că am început fiindcă mi-a dat cred jocul. Bine, băi, tu dai nenea, așa, bravo, tu nenea arger. Bă, tu dai nenea arger. Așa cum eu. Da. Ok, o să întreb mai ce puțin de asta. Trebuie să mai experimentez eu un joc cu tine, că nu mai pe eu. Nu este să apăsați butonul verde de subscribe dacă sunteți noi. Este jos, fix sub videoclip. Pa!